Lăudați să fie Domnul! Această poezie cu tâlharul pe mine m-a marcat foarte mult, pentru că am ceva comun cu acel om care a ajuns în raiul lui Dumnezeu. Tâlhari au fost și mai sunt. Și eu am fost un tâlhar, am făcut vreo 16 ani de pușcărie, tâlhăream biserici ortodoxe, săreau sfinții de pe pereți direct în geanta mea și trimiteam în America. Am stat 16 ani jumate la închisoare. Și acolo la închisoare s-a îndurat bunul Dumnezeu slavă lui și m-a născut din nou, glorie Domnului. Mi-a schimbat viața radical și de 16 ani sunt un om nou, slăudat să fie Domnul. M-a lăsat de furat icoane, m-a lăsat de jefuit și acum îl jefuiesc pe diavolul de suflet, lăudat să fie Domnul. Pe unde merg, spun, oameni buni, pocăiți-vă, că dacă nu ne pocăim, ne paște un iad veșnic. Am multe de spus, dar rămân la aceste cuvinte. Am și o cântare cea mai scurtă, unde să găsesc iubire? Doar la tine, doar la tine, Dumnezeul meu. Amin. Unde să găsesc iubire? Unde să mă adăpostesc? Unde dacă nu la tine, Dumnezeul meu ceresc? Unde să găsesc iubire? Unde să mă adăpostesc? Unde dacă nu la tine, Dumnezeul meu ceresc? Doar la tine, doar la tine, Dumnezeul meu, fericire și iubire am găsit mereu. Doar la tine, doar la tine, Dumnezeul meu, fericire și iubire eu găsesc mereu. Slavă ție, Doamne! Unde să găsesc în lume tați și mame să mă aline? Unde dacă nu la tine? Unde dacă nu la tine? Unde să găsesc în lume tați și mame să mă aline? Unde dacă nu la tine? Unde dacă nu la tine? Doar la tine, doar la tine, Dumnezeul meu, fericire și iubire am găsit mereu. Doar la tine, doar la tine, Dumnezeul meu, fericire și iubire eu găsesc mereu. Lăudați să fie Domnul toate și în tot. Amin.